veți asculta un mesaj prezentat de pastorul Iosif Anca. Ahab, cel mai rău împărat. În 1 Împărați, capitolul 16, este prezentat împăratul Ahab și scrie de la versetul 30: Ahab, fiul lui Omri, a făcut ce este rău înaintea Domnului, mai mult decât toți cei ce fuseseră înaintea lui. A fost o culme a răului. Însă, el a reușit să domnească în Țara Sfântă, cu ajutorul susținut al soției lui Izabela, 22 de ani, și a făcut, spune Scriptura, o casă de fildeș și stătea pe tronul poporului sfânt, în pofida răutății lui. Și parcă e ca un paradox. În vremea lui au trăit câteva personalități marcante în bine. Ar fi suficient să amintim pe profetul Elie, împăratul Iosafat. E adevărat, am amintit deja pe Izabela, ea l-a ajutat în alunecare și în rău. Deci eu vreau să-l privim pe acest împărat extrem de rău în raport cu aceste personalități, cu acești oameni care au trăit în vremea lui. Și să observăm ca un prim punct, cum se poate să fii rău când ai în jur oameni buni? Să fii rău când alții care trăiesc lângă tine sunt buni. În 1 Împărați, capitolul 17, apare prezentarea lui Ilie Tișbitul, unul din locuitorii Galadului. El a zis lui Ahab: Viu este Domnul Dumnezeu lui Israel, al cărui slujitor sunt, că în anii aceștia nu va fi nici rouă, nici ploaie, decât după cuvântul meu. Deci în Israel atunci, în poporul lui Dumnezeu era un împărat rău, dar un slujitor foarte bun. Dumnezeu a colaborat cu Ilie și a pedepsit nu doar pe Ahab și casa lui, tot poporul, cu acea secetă de 3 ani jumate. În capitolul 18, versetul 1 scrie: Au trecut multe zile și cuvântul Domnului a vorbit astfel lui Ilie în al treilea an: Du-te și înfățișează-te înaintea lui Ahab ca să dau ploaie pe fața pământului. Cât de adevărat este ce spune Noul Testament, că Dumnezeu dă ploaie și peste cei buni și peste cei răi. Chiar dacă a ținut secetă, în bunătatea lui, Dumnezeu s-a uitat cu milă și i-a spus lui Ilie, fiindcă nu o făcea Dumnezeu fără el. Zice Amos: Dumnezeu nu face nimic fără să înștiințeze pe slujitorii săi proroci. Cât este de trist, Dumnezeu nu face nimic fără să colaboreze cu noi și noi cum ar arăta să facem ceva fără să-l întrebăm și fără să colaborăm cu el. Aici, în versetul 10, apoi citim că declară Obadia: Viu este Domnul, că n-a rămas popor sau împărăție unde să nu fi trimis stăpânul meu, adică Ahab, să te caute, Ilie. Și când se spunea că nu ești acolo, punea pe împărăția și poporul acela să jure că nu te-a găsit. A umblat după el, nu l-a găsit. Nu știm unde era Ilie, ascuns la părul ucherit, după aceea în sarepta Sidonului. Vroia să-l ucidă, ca și împăratul de mai târziu, pe Elisei, îi considera responsabil de seceta din țară. Și totuși, măcar că Ahab căutase după el, vine Ilie înaintea lui. Și citim de la versetul 16. Obadia, ducându-se înaintea lui Ahab, l-a înștiințat despre lucrul acesta și Ahab s-a dus înaintea lui Ilie. Abia a zărit Ahab pe Ilie și i-a zis: Tu ești acela care nenorocești pe Israel. Ilie a răspuns: Nu eu nenorocesc pe Israel, ci tu și toată casa tatălui tău, fiindcă ați părăsit poruncile Domnului și te-ai dus după Baal. Strânge acum pe tot Israelul la mine, la muntele Carmel, pe cei 450 de proroci al lui Baal și pe cei 450 de proroci ai Astartei care mănâncă la masa Izabelei. Iată ce armată imensă în domeniul spiritual adunase Izabela în lupta ei de a schimba religia Israelului. Ahab, deși într-o primă expresie îl ia tare pe Ilie, nu mai are nicio putere, cred că era de față puterea lui Dumnezeu, a adunat la porunca lui Ilie de parcă el conducea țara pe toți acești responsabili de idolatrie și cunoașteți evenimentele de pe muntele Carmel, atunci când Dumnezeu a răspuns cu foc din cer la jertfa lui Ilie. Eu citesc doar de la versetul 40. Puneți mâna pe prorocii lui Baal, le-a zis Ilie, niciunul să nu scape. Și-au pus mâna pe ei. Ilie a pogorât la pârâul Chison și i-a junghiat acolo.
Apoi Ilie a zis lui Ahab, suie-te de mănâncă și bea, că se aude voie de ploaie. A asistat Ahab neputincios, cum Ilie sau poate alt slujitor de-ai lui sau poate chiar parte din popor, i-a ucis pe toți acești 850 de proroci și n-a avut nicio putere în fața lui. Ba încă eu cred că el și-a dat seama că ce spune Ilie este adevărat, este corect, că cei răi în momente de criză, când sunt băgați la colț, când le este dovedită realitatea în față, trebuie să o recunosc. N-a recunoscut și Saul în fața lui David de două ori? Tu ești mai bun decât mine? I-a dat o dovadă incontestabilă despre realitatea spirituală, despre adevărul lui Dumnezeu și despre situația care era în țară. Ba încă, pentru a da o nuanță totală acestei intervenții dumnezeiești prin Ilie, citim și versetele 44 la 47. După ce Ilie se roagă să vină ploaia, a șaptea oră slujitorul a zis, iată că se ridică un nor din mare ca o palmă de om. Ilie a zis, suie-te și spune lui Ahab, înhamă și pogoară-te ca să nu te oprească ploaia. Peste câteva clipe cerul s-a înnegrit de nori, a început vântul și a venit o ploaie mare. Ahab s-a suit în car și a plecat la Israel. Și mâna Domnului a venit peste Ilie, care și-a încins mijlocul și a alergat înaintea lui Ahab până la intrare în Israel. L-a condus până înapoi pentru a-i implementa în minte și a-l face să fie conștient și mai departe de adevărurile și de realitatea care i-a fost prezentată pe munte. Ahab a mai avut în jurul lui și alți proroci buni al lui Dumnezeu care l-au ajutat în unele momente. S-a bucurat de avantajul de a avea niște oameni al lui Dumnezeu lângă el. De exemplu, în capitolul 20, versetul 1, Ben-Hadad, împăratul Siriei, și-a strâns toată oștirea, avea cu el 32 de împărați. Cai și cară s-a suit, a împresurat Samaria și a început lupta împotriva ei. Ahab n-avea decât câteva mii de soldați. Și de la versetul 13 scrie, iată că a venit un proroc, s-a apropiat de Ahab, împăratul lui Israel, și a zis, așa vorbește Domnul, vezi toată această mulțime mare? O voi da astăzi în mâinile tale ca să cunoști că eu sunt Domnul. Și Ahab a zis, prin cine? Și el a răspuns, așa vorbește Domnul, prin slujitorii mai marilor peste ținuturi. Ahab a zis, cine va începe lupta? Și el a răspuns, tu. Ce bun este Dumnezeu, chiar cu cei răi. Putea să-l abandoneze Dumnezeu și să-l dea în mâinile sirienilor. Dar a vrut să-l facă să cunoască pe Domnul. Și uneori ne mirăm câte resurse are Duhul lui Dumnezeu în a arăta adevărul unor oameni, în a-i ajuta în momente de încercare, în a-i sprijini. Doar, poate, se vor trezi și se vor întoarce cu inima spre Domnul. Și era conștient Ahab că așa se întâmplă cum îi vorbesc ei, că de aceea i-a întrebat cine să înceapă lupta, prin cine. Apoi, din versetul 22, atunci prorocul s-a apropiat de împăratul lui Israel și a zis, după o vreme, du-te, întărește-te, cercetează și vezi ce ai de făcut, căci la anul viitor împăratul Siriei se va sui din nou împotriva ta. 28. Omul lui Dumnezeu s-a apropiat și a zis împăratul lui Israel, așa vorbește Domnul, pentru că sirienii au zis, Domnul este un Dumnezeu al munților și nu un Dumnezeu al văilor, voi da toată această mare mulțime în mâinile tale și veți ști că eu sunt Domnul. Ahab s-a bucurat de ajutorul Domnului, dar nu l-a ascultat pe Domnul și a repetat greșeala făcută de Saul altădată. Și eu vă citesc doar concluzia. El l-a cruțat pe împăratul Siriei, cum Saul cruțase pe Agag, împăratul Amaleciților. Versetul 42. Prorocul a zis atunci împăratului, așa vorbește Domnul, pentru că ai lăsat să scape din mâini omul pe care îl sortisem nimicirii. Viața ta va răspunde pentru viața lui și poporul tău pentru poporul lui. Dumnezeu, pe de-o parte, vroia să-l facă pe Ahab să înțeleagă lucrurile sfinte, iar pe de alta s-a folosit de el, nu pentru că era rău, ci pentru că a avut Domnul în vedere poporul. Și pe de altă parte, fiindcă vroia să pedepsească pe împăratul Siriei, îl sortise nimicirii prin Ahab. Apoi,
Ahab a avut un alt om bun lângă el, Iosafat. Era cuscrul lui. Și aici, în capitolul 22, îl întâlnim pe Ahab, aliat cu Iosafat pentru a merge la război împotriva sirienilor la Ramotul din Galad. Versetul 3, împăratul lui Israel a zis slujitorilor săi, să începem războiul. Și a zis lui Iosafat, vrei să vii cu mine să luptăm împotriva Ramotului din Galad? Iosafat a răspuns împăratului lui Israel, eu voi fi cu tine, poporul meu ca poporul tău, ca ai mei, ca ai tăi. Apoi Iosafat a zis împăratului lui Israel, întreabă acum, te rog, cuvântul Domnului. Și am amintit deja că Ahab avea experiență, ce valoare au prorocii în cazul unui război. Împăratul lui Israel a strâns pe proroci în număr de aproape 400, deja reconstituise garda Izabelei, muriseră acei 400 și respectiv 450, dar deja avea alții aproape 400 și le-a zis să merg să lupt împotriva Ramotului din Galat sau să mă las. Și i-au răspuns, uite și Domnul îi va da în mâinile împăratului. Vedeți de ce sunt în stare oamenii răi fără Dumnezeu? A asistat la moartea lor pe drept și din nou și-a adus alții. Fiindcă nu se scosese rădăcina răului din Ahab, doar se smulseseră buruienile de la suprafață. Și de ăștia îi plăceau, pentru că spune versetul următor, Iosafat a zis, nu mai este aici niciun proroc al Domnului ca să-l putem întreba. Împăratul lui Israel a răspuns lui Iosafat, mai este un om prin care am putea să întrebăm pe Domnul, dar îl urăsc, căci nu-mi prorocește nimic bun, nu prorocește decât rău. Este mic ca fiul lui Imla. Și Iosafat a zis, să nu vorbească împăratul așa. Este o regulă la care Ahab și Izabela se înscriu din plin și este enunțată de Domnul când a vorbit în predica de pe munte. Citesc aceasta din Luca, capitolul 6, versetul 32. Dacă iubiți pe cei ce vă iubesc, ce răsplată vi se cuvine? Și păcătoșii iubesc pe cei ce iubesc pe ei, dar urăsc pe ceilalți. Se poate verifica fiecare dacă are răutate în el. Când cineva vrea să-l corecteze, Solomon surprinde și realitatea aceasta, mustră pe cel înțelept și te va iubi. Mustră pe batjocoritor, te va urâ și te alegi cu batjocură. Sau dacă îi dă mâna posibilitatea aceasta și cu vreo pedeapsă, cum s-a ales mica, a intrat după gratii. Au trimis după el, știți, a venit, i-a prorocit exact invers decât ceilalți și nici nu se putea altfel. N-a crezut Ahab că cei răi nu pot să creadă lucrurile bune și finalul acelei bătălii a fost moartea lui. Întoarcem la capitolul 18. Un alt om bun. De la versul 3. Și Ahab a trimis să cheme pe Obadia, mai marele casei lui. Obadia se temea mult de Domnul. De aceea când a nimicit Izabela pe prorocii Domnului, Obadia a luat 100 de proroci, a ascuns câte 50 într-o peșteră și a hrănit cu pâine și cu apă. Versetul 7. Pe când era Obadia pe drum, iată că l-a întâlnit Ilie, Obadia, cunoscându-l, a căzut cu fața la pământ și a zis, tu ești domnul meu, Ilie. Și Obadia a zis, ce păcat am săvârșit eu ca să dai pe robul tău în mâinile lui Ahab ca să mă omoare? Obadia se pare că era un om credincios pe ascuns, dar în inima lui se temea de Domnul. Și Dumnezeu l-a folosit pentru protecția a 100 de proroci. Eu cred că în mai multe domenii Obadia era omul care îl îndrepta pe Ahab spre bine, dar fără mare succes. Apoi în capitolul 21 întâlnim un vecin bun de la versetul 1. După aceste lucruri, iată ce s-a întâmplat. Nabot din Israel avea o vie la Israel lângă casa lui Ahab, împăratul Samariei. Și Ahab a vorbit astfel lui Nabot, dă-mi mie via ta ca să fac din ea o grădină de verdețuri, căci este foarte aproape de casa mea. În locul ei îți voi da o vie mai bună, sau dacă îți vine mai bine, îți voi plăti prețul ei în argint. Dar Nabot a răspuns lui Ahab, să mă ferească Domnul să-ți dau moștenirea părinților mei. Nabot a respectat legea, fiindcă era poruncit în legea lui Moise să nu se înstrăineze moștenirile între seminții. Haideți să concluzionăm acest prim punct. Ahab, un om rău, a avut lângă el mai mulți oameni buni. O suite de proroci, avându-l în frunte pe Ilie, care l-au sfătuit din partea Domnului, care i-au dovedit practic adevărul. A avut un cuscru bun pe Iosafat, care a avut curajul, era și el împărat, să-i spună, Ahab, întreabă pe Domnul, nu vorbi așa. A avut din consiliere lui oameni buni, a avut un vecin bun și totuși el a rămas rău. Nu este și astăzi așa? Sunt oameni răi, s-ar putea să aibă chiar nevastă bună sau să aibă bărbat bun dacă este rea, să aibă un șef bun, un subaltern bun, să aibă un
lucrător bun în acea biserică și ei totuși să rămână răi. Și ăștia răi vor urî pe cei buni. Nu le va place de ei. Și chiar dacă dau momente de trezire, nu se trezesc în mod integral să se schimbe din rău în bine. Dacă a avut oameni buni lângă el, de ce era rău? Și punctul al doilea este cauzele răului. Și vreau să amintim două nume. Omri, tata lui Ahab, și Izabela, nevasta lui Ahab. Uitați-vă uneori la copii. Noi vrem să-i îndreptăm spre prieteni buni. Și mulți prieteni buni nu reușesc să-i tragă spre bine, cât poate să-i tragă spre rău unul rău. Omri, citim în capitolul 16, era împăratul care a fost înaintea lui și care în versetul 25 la rândul lui a făcut ce este rău înaintea Domnului și a lucrat mai rău decât toți ce fusese înaintea lui. Și Ahab asemăna pe tata, care nu doar că făcea rău ca alții, făcea un rău amplificat, accentuat. El era fiul tatălui său și de la părinți se transmit lucruri nu doar prin educație, se transmit genetic. De asemenea, tot de la tata lui moștenise viței aceea lui Roboam, mult pomeniți de noi, scrie în versetul 31. Și ca și cum ar fi fost puțin pentru el să se dedea la păcatele lui Roboam, fiul lui Nebat, a mai luat de nevastă și pe Izabela, fata lui Bal, împăratul Sidoniților, și a slujit lui Bal și s-a închinat înaintea lui. Deci o parte din lucrurile le moștenise de la tatăl său, viței și pornirea spre rău. Dar partea de închinare idolatră în forma străină, Bal și Astarte, a intrat prin soția lui. Citim și versetul 32 și 33. A ridicat un altar lui Bal în templul lui Bal pe care l-a zidit la Samaria și a făcut un idol Astartei. Ahab a făcut mai multe rele decât toți împărații lui Israel care fuseseră înaintea lui ca să mânie pe Domnul Dumnezeul lui Israel. Izabela aceasta a fost o femeie cu o influență foarte mare. În societate sunt oameni tari de caracter și mai slabi. Sunt oameni care chiar dacă sunt răi, nu sunt atât de influenți, dar sunt unii cu un gabarit enorm. Și Izabela era o astfel de femeie. Când a venit în țară, amintiți-vă de soțiile lui Solomon, și ele au cerut templu pentru ele, dar numai pentru ele. Dar Izabela nu s-a mulțumit să-i facă Ahab ei capiștă pe înălțime. A zis, dragă, facem la tot poporul. Era o femeie cu o capacitate enormă și era folosită de mai multe puteri demonice. Că acei oameni au capacitate mare peste care este Duhul lui Dumnezeu sau respectiv Duhul rele. 9:22. Cum am văzut Ioram pe Iehu, a zis, pace Iehu. Iehu a răspuns, ce pace? Câtă vreme dăinuiesc curviile mamei tale Izabela și mulțimea vrăjitorilor ei. Era o vrăjitoare de marcă. Probabil așa s-o fi și măritat cu Ahab. I-o fi făcut ceva vrăji. Se pot la cei răi. Era și-a rămas și pentru Noul Testament un simbol nu doar al idolatriei și a curviei, fiindcă la templele păgâne aceste două lucruri se împleteau, idolatria cu desfrâul. Și femeia aceasta a impus țării această nouă religie. Avea un spirit de conducere extraordinar. Mâncau acei 850 de proroci la masa ei. De bună seamă, nu era ea bucătăreasă, dar era cea care dispunea. Ordinatorul de credite ia umbla cu ștampilele lui, știți și cazul din Israel. Așa a știut să organizeze lucrurile în țară, încât tot poporul a sedus. A pus mâna pe puterea religioasă și nu numai, a pus mâna și pe puterea administrativă. Ar fi suficient să amintim cazul din Israel, când le-a trimis o scrisoare la primărie acolo. Vedeți ce aveți de făcut, faceți așa și așa. Era o doamnă de fier, ceva ce s-a mai repetat uneori în istorie, dar oricum nu la ordinea zilei. Și femeia aceasta l-a amprentat totalmente pe Ahab. El era în fața ei fără nicio putere. Ahab s-a dus la acea adunare condusă de Elie pe muntele Carmel. A asistat la jertfă,
a văzut uciderea preoților răi, când Ilie l-a trimis la mâncare, s-a dus să mănânce, când i-a spus, uite, în car s-a suit, când l-a trimis acasă, s-a acasă. Executat totul, dar când a dus la Izabela, urgent, toate lucrurile s-au schimbat. El a tutelat în întregime. El era doar o marionetă acolo. Dar ea conducea lucrurile în țară. Iată cât de negativă poate fi influența unui om rău. Mai cu seamă dacă este aproape într-o relație de familie cu cineva. O prietenie strânsă sau o relație de familie și mai și te poate face să-ți pierzi toată personalitatea, tot binele să dispară și să-l înghite răul. Ea s-a folosit nu doar de vrăjitorii și de manipulări de ordin politic, recurgea și la forță. În 1 Împărați 19 cu 1 și 2 citim, dar le împletea cu sistemul vrăjitoresc. Aha, a spus Izabela tot ce făcuse Ilie și cum ucisese cu sabia pe toți prorocii. Izabela a trimis un sol la Ilie să-i spună să mă pedepsească zeii cu toată asprimea lor. Asta seamănă expresie vrăjitorească. Dacă mâine la ceasul acesta nu voi face cu viața ta ce ai făcut tu cu viața fiecăruia din ei. Și Ilie știa de ce e în stare Izabela. Și a luat slujitorul, a ajuns până la un loc și l-a lăsat acolo și l-a plecat mai departe. Vreau să privim în al treilea rând la urmările și pedepsele răului. Să știți, oricare dintre noi vom avea în jur oameni buni și oameni răi. Și dacă Dumnezeu va folosi oamenii buni să ne îndrepte spre bine, să nu credeți că Satana va fi mai leneș și nu-i va trimite pe cei răi la noi. Și uneori, cum spune în Ieremia 5:26, în poporul Domnului sunt oameni răi. Nu vi s-a întâmplat să vină la dumneavoastră oameni răi? Știți pe ce se cunosc oamenii răi? Ei urăsc. Și se vede din ceea ce spun că ei urăsc. Un om bun, chiar dacă vrea să corecteze, se vede iubirea în ceea ce spune. Dar la omul rău se vede ura. Feriți-vă de oamenii răi, că vă vor influența. Acceptați prietenia celor buni, că vă va fi benefică. Iată care au fost urmările alegerii lui de a fi rău între răi și nu bun cu cei buni. În 1 Împărați 16:34 citim, pe vremea lui, a lui Ahab, Hiel din Betel a zdit iarăși Ierihonul, i-a pus temeliile cu prețul lui Abiram, întâiul lui născut, și i-a pus porțile cu prețul lui Segub, cel mai tânăr fiu al lui, după cuvântul pe care spusese Domnul prin Iosua fiul lui Nun. Ce cuvânt? Acel blestem din Iosua 6:26. Blestemat să fie înaintea Domnului omul care se va scola să zidească din nou cetatea aceasta Ierihonului. Cu prețul întâi născut îi va pune temeliile și cu prețul celui mai tânăr fiu al lui îi va așeza porțile. Răutatea lui a dus la o desconsiderare și la o ignorare a scripturilor. Până atunci nimeni n-a avut curajul să zidească Ierihonul. Că s-au temut de ce scrie în Biblie. Dar când a văzut poporul că în Biblie scrie să nu zidești temple și împăratul le face, s-au apucat și ei să zidească. Probabil și-au zis, dar ce mai păcătos? Să zidim temple idolate sau să ne apucăm să facem ziduri la o cetate? Că este păcat în orice domeniu nu ascultăm de Dumnezeu. Nu sunt domenii la care trebuie să ne subordonăm lui Dumnezeu și altele la care putem să facem ce vrem. Tot ce este scris este valabil și trebuie împlinit. Și acel om a suportat pedeapsa, i-a murit fiul cel mai tânăr și, curios, nu s-a oprit. Când a pus fundația și când i-a pus porțile spre finalizare, i-a murit cel mai tânăr. Oameni care căzuseră în așa apostazie spirituală de nu se mai puteau trezi. O altă influență. 1 Împărați 21, de la versetul 9. Scrisoarea Izabelei către cei din Israel. Vestiți un post. Puneți pe Nabot în fruntea poporului și puneți în față doi oameni de nimic care să mărturisească astfel împotriva lui. Tu ai blestemat pe Dumnezeu și pe împăratul, apoi scoateți-l afară, împroșcați-l cu pietre și să moară. Oamenii din cetatea lui Nabot, bătrânii și dregătorii care locuiau în cetate, au făcut cum le spusese Izabela, după cum era scris în scrisorile pe care li le trimisese ea. Iată cât de străcat ajunsese poporul. Dregătorii și bătrânii nimiceau oamenii buni. Oameni din nimic slujeau pe rol de martori. Amintiți-vă ce spune Domnul. Când chem martori
Și chiar în Vechiul Testament, ce oameni trebuie să fie ei? Degeaba, toate valorile ajunseseră inversate. Și în țară, binele era pe moarte. A fost omorâtă toată casa lui Nabot, ca nu cumva să rămână urmașii via să le fie atribuită. Să revină, am zice noi, în proprietatea statului, că este o familie fără urmași. Au montat-o ei, au găsit-o ei un articol de lege după vremea de atunci. O altă influență, 1 Împărați 22, de la versetul 51. Ahazia, fiul lui Ahab, a început să domnească peste Israel la Samaria, a domnit 2 ani. El a făcut ce este rău înaintea Domnului și a umblat în calea tatălui său și în calea mamei sale și în calea lui Roboam, fiul lui Nebat, care a făcuse pe Israel să păcătuiască. A slujit lui Baal și s-a închinat înainte lui și a mâniat pe Domnul Dumnezeu lui Israel, cum făcuse și tatăl său. A distrus educația generației următoare. Copilul lui i-a călcat pe urme. A trăit 2 ani, ca și cei de dinainte, după care, spune aici, observați titlul din capitolul 1, boala lui Ahazia și moartea lui. Și în timpul bolii s-a dus să întrebe pe Baal Zebut, Dumnezeu Ecronului, obișnuiți cu vrăjitori, să meargă să-i întrebe despre desnodământ. Și apoi versul 17, Ahazia a murit după cuvântul Domnului rostit prin Ilie. Și în locul lui a început să domnească Ioram în al 2-lea an al lui Ioram, fiul lui Iosafat, împăratul lui Iuda, căci n-avea fiu. Acest Ioram n-a fost nici cel mai bun decât Ahazia. Iată cum este prezentat în capitolul 3, versetul 2. El a făcut ce este rău înaintea Domnului, totuși nu ca tatăl său și ca mama sa. A răsturnat stâlpii lui Baal pe care a făcut tatăl său, dar s-a dedat la păcatele lui Roboam, fiul lui Nebat, care a făcuse pe Israel să păcătuiască și nu s-a abătut de la el. Ce greu este să mai scoți o generație bună dacă a fost educată rău. Dar nu numai în țara lui Israel efectul a fost atât de negativ. Să privim și în țara lui Iuda ce s-a întâmplat. Spuneam că Iosafat s-a încuscrit cu el. 2 Împărați 8, de la versetul 16. În al 5-lea an al Ioram, fiul lui Ahab, împăratul lui Israel, a început să domnească Ioram, fiul lui Iosafat, împăratul lui Iuda. Avea 32 de ani când s-a făcut împărat și a domnit 8 ani la Ierusalim. El a umblat în calea împăraților lui Israel, cum făcuse casa lui Ahab, căci avea de nevastă pe o fata lui Ahab și a făcut ce este rău înaintea Domnului. După el, priviți mai jos, a urmat Ahazia, versetul 27, citim și 26, înțelegem. Mama sa se chema Atalia, fata lui Omri, împăratul lui Israel. El a umblat în calea casei lui Ahab și a făcut ce este rău înaintea Domnului, ca și casa lui Ahab, căci era ginerele casei lui Ahab. Și extensia răului continuă, capitolul 11, versetul 1. Atalia, mama lui Ahazia, văzând că fiul ei a murit, s-a sculat și a omorât pe toți cei de neam împărătesc. Versetul 6. În țară domnea Atalia 6 ani. Poate mi s-a părut greu de reținut numele acestor împărați. În Țara Sfântă, în regatul de nord, în Israel, a domnit mai întâi Ahazia și apoi Ioram, și în Iuda, Ioram și apoi Ahazia. Ce vreau să spun cu asta? Și numele la fiii lui Iosafat au fost puse ca la copiii lui Ahab, că erau întru totul alipiți. Mămicile cred că erau cu numele. Ideea de a domni femeile a culminat cu domnia acestei Atalia. Deci au fost compromise atât generația din Israel, cât și generația din Iuda. A trebuit Dumnezeu să nimicească totul, atât de mult afectase răul. Rețineți așadar, prin oamenii răi se afectează colaboratorii, este afectată starea din popor și în mod special sunt afectați copiii. Și un ultim punct, pedepsele casei Ahab și Izabela. În 1 Împărați 21 avem vestirea pedepsei. 21:19. Domnul prin Ilie zice, să-i spui, așa vorbește Domnul, nu ești tu un ucigaș și un hoț? Și să-i mai spui, așa vorbește Domnul, chiar în locul unde au lins câinii sângele lui Nabot, vor linge câinii și sângele tău. Ahab a zis lui Ilie, m-ai găsit, vrăjmașule? Și el a răspuns, te-am găsit pentru că te-ai vândut ca să faci ce este rău înaintea Domnului. Iată ce zice Domnul, voi aduce nenorocirea peste tine, te voi mătura, voi nimici pe oricine este al lui Ahab, fie rob, fie slobod în Israel, și voi face casei tale cum am făcut casei lui Ieroboam, fiul lui Nebat, și casei lui Baeșa, fiul lui Ahia, pentru că m-ai mâniat și ai făcut pe Israel să păcătuiască. Domnul a vorbit și despre Izabela și a zis, câinii vor mânca pe Izabela lângă întăritura Israelului.
Cine va muri în cetate din casa lui Ahab va fi mâncat de câini, iar cine va muri pe câmp va fi mâncat de păsările cerului. Sentința groasnică din partea Domnului. Vreau să observați, din la versetul 27, sub titlul Smerirea lui Ahab, după ce a auzit cuvintele lui Ilie, Ahab și-a rupt hainele, și-a pus un sac pe trup și-a postit. Se culca cu sacul acesta și mergea încet. Și cuvântul Domnului a vorbit lui Ilie Tishbitul astfel: ai văzut cum s-a smerit Ahab înaintea mea? Pentru că s-a smerit înaintea mea, nu voi aduce nenorocirea în timpul vieții lui, ci în timpul vieții fiului său voi aduce nenorocirea casei lui. O derogare. De frică știu și ce-i răi, de pedeapsă, dar nu este tot una să te apuce frica de pedeapsă sau să te pocăiești de răul pe care îl faci. Poate ați văzut unii copii când îi bați sau îi ameninți cu bătaia. Spune: mă fac cu minte? Cam așa ceva a zis Ahab. S-a smerit cu sac pe trup, s-a putut schimba, i-ar fi fost foarte greu mediul acela. N-ar fi fost imposibil. Nu este ușor să se ridice oamenii care sunt răi. Răutatea nu este așa peste noapte. Răutatea este înțesată ca un microb în carne omului, în viața lui. Astfel de momente scurte de pocăință am avut el, chiar ce am amintit înainte, când a stat cu minte până a fost omorât proroșii lui Baal și Astartei, dar nu i-a ținut pocăința aceasta. De altfel se pare că a fost doar o întristare sub teama pedepsei, că n-a operat nimic să dea afară Baali sau spiritual să îndrepte lucrurile în țară, nimic. Să nu vă inducă în eroare o astfel de pocăință superficială a celor răi. Știu când un om rău, rău în sensul de păcătos, m-a chemat și a zis: frate, să știi, mă schimb, îmi sfințez viața, îmi reglez problemele de familie, vin la biserică, nu mai lipsesc. Ce să-i spun? Luptă-te, silește-te, ne bucurăm pentru una ca asta. I-a ținut vreo 2 săptămâni și s-a scăpat din nou mocirla aceea. Așa și în cazul lui Ahab. Deci nici noi să nu fim înșelați și nici dacă este cazul nostru, să nu credem că ne putem ridica așa ieftin. Doar o pocăință serioasă, cu râvnă, ne poate aduce redresarea. În capitolul 21 este dată pedeapsa, în 22 deja este executată. 22 cu versul 30. Împăratul lui Israel zice: Iosafat, vreau să-mi schimb hainele ca să merg la luptă, dar tu îmbracă-te cu hainele tale împărătești. Și împăratul lui Israel și-a schimbat hainele să se ducă la luptă. Împăratul Siriei deduse următoarea poruncă celor 32 de căpetenii ale carilor lui: să nu vă luptați nici cu cei mici, nici cu cei mari, ci să vă luptați numai cu împăratul lui Israel. Oare de ce și-a schimbat hainele? Fusese informat de subtilitatea aceasta? Nu știu. Când au zărit căpetenile carilor pe Iosafat, au zis: negreșit, acesta este împăratul lui Israel. S-au luat după mantia lui împărătească și s-au apropiat de el să-l lovească. Iosafat a scos un țipăt și în relatarea din Cronici spune că de fapt Domnul a izbăvit pe Iosafat. Căpetenile carilor, văzând că nu este împăratul lui Israel, s-au depărtat de el. Atunci un om a tras cu arcul la întâmplare și a lovit pe împăratul lui Israel la încheietura platoșii. Împăratul a zis cărăușului său: întoarce-te și scoate-mă din câmpul de bătaie, că sunt greu rănit. Lupta a fost din ce în ce mai crâncină în ziua aceea. Împăratul a stat drept în carul lui în fața sirienilor și seara a murit. Sângele a curs din rană lăuntru carului. La apusul soarelui s-a strigat prin toată tabăra să plece fiecare în cetatea lui și să plece fiecare în țara lui, căci a murit împăratul. Când au spălat carul în iazul Samariei, câinii au lins sângele lui Ahab și curvele s-au scăldat în el, după cuvântul pe care îl spusese Domnul. Oare ce a gândit Ahab în timp ce îi se scurgea sângele și viața? Și-a amintit? A mai fi avut momente de pocăință? Unii încearcă, alții rămân împietriți până la ultima suflare. Când vine sentința Domnului, degeaba încearcă cineva să se protejeze. Dacă îi vine la vreunul sentința să aibă un accident, poți să conduci toată viața cu instructorul lângă tine, sau să nu te sui la volan, sau să nu te mai sui într-o mașină. Eu am întâlnit un biet de om care stătea la ocazie și l-am întrebat: dar nu mergi cu trenul? A zis: nu, că odată a avut un accident feroviar și de atunci mi-e frică să mă duc cu trenul. Ei, mai multe accidente sunt pe căile rutiere, în domeniul mașinilor. Deci când îți vine pedeapsa, ea te întâlnește. Poți să te protejezi. Dacă ești sortit la boală ca o pedeapsă, nu te scapă nimeni. Nici mijlocirea lui Moise și Samuel,
scrie în prorocul Ieremia, nu te scapă. Îți vine lovitura la vremea când Dumnezeu ți-o dă. Săgeata e pentru cel rău. Și s-a împlinit exact profeția. Izabela și-a luat și ea pedeapsa, deschideți la 2 împărați, 9:30. Iehu a intrat în Israel, Izabela auzind lucrul acesta și-a uns sprâncenele, și-a împodobit capul și s-a uitat pe fereastră. Bătrâna, vă dați seama cum o fi fost la tinerețe, dacă la bătrânețe se cosmetiza așa de mult. Pe când intra Iehu pe poartă, ea a zis, pace noule Zimri, ucigașul stăpânului său. El a ridicat fața spre fereastră și a zis, cine este pentru mine? Cine? Și doi sau trei dregători s-au uitat la el apropiindu-se de fereastră. El a zis, aruncați-o jos. Ei au aruncat-o jos și a țâșnit sângele pe zid și pe cai. Iehu a călcat-o în picioare. Apoi a intrat, a mâncat și a băut și a zis, duceți-vă de vedeți de blestemata aceea și îngropați-o, căci este fată de împărat. S-au dus-o în groape, dar n-au găsit din ea decât țeasta capului, picioarele și palmele mâinilor. S-au întors și au spus lui Iehu, care a zis, așa spusese Domnul prin robul său Ilie Tishbitu, câinii vor mânca în ogorul din Israel carnea Izabelei. Și hoitul Izabelei va fi ca gunoiul pe fața ogoarilor în ogorul din Israel, așa încât nu se va mai putea zice, aceasta este Izabela. Dacă ne uităm numai pe moment, la rău și la cei răi, nu cred că putem înțelege prea multe. Dar dacă ne uităm în timp, cât îndelungă răbdarea lui Dumnezeu, și le vine vremea la toți. Dacă ne uităm la veșnicie, ce chinuri vor gusta acești răi în proporția răului făcut și ce fericire va fi pentru cei buni. Și vreau să încheiem, ținând minte aceste trei puncte care le-am zis, Ahab a fost un om rău, deși a avut în jur oameni buni. Cauzele răului, și puteți să vă uitați în Biblie, nu sunt neapărat în el însuși. Cauzele răului Ahab sunt răii care au fost lângă el. Sunt unii oameni, nu răi în ei înșiși, ci foarte influențabili la rău. Ahab este unul din ei. Și în al treilea rând am văzut ce influențe are răul, mai cu seamă dacă e pe tron, și ce pedepse are răul. Și încheiem citind câteva versete care nu le-am citit, dar se găsesc în zona aceasta lui Ahab, 20:43 din 1 Împărați. Împăratul lui Israel s-a dus acasă, după ce prorocul l-a mustrat. Trist și mânios. Uitați-vă acum puțin mai jos, 21:4. Ahab a intrat în casă trist și mânios din pricina cuvintelor pe care le-i spusese Nabot. Ahab este bărbatul tipui firesc, nervos și mofturos, dar bărbatul firesc este o pradă ușoară în mâna unei femei firești și păcătoase. Și ideea asta e de dată mai veche. Un om spiritual nu va fi influențat chiar dacă are o nevastă rea. Și invers. Dar cel firesc e o pradă ușoară să poată fi tutelat și manipulat de partenerul lui. 20. Partea a doua. Te-ai vândut ca să faci ce este rău înaintea Domnului. Deci eu spuneam că nu el a fost rău, el s-a vândut să facă rău. El a fost doar o unealtă în mâna Izabelei. 25. N-a fost nimeni care să se fi vândut pentru ca să facă ce este rău înaintea Domnului ca Ahab, pe care nevastă sa Izabela îl ațâța la aceasta. Cum s-a ajuns la nimicirea casei lui Nabot? El era un temperament slab, nervos, mânios. Ea l-a luat și a spus, dragă, stai liniștit, nu mâncare, ți-am făcut mâncare bună, eu fac încă la 800 de oameni mâncare. Și a spus, tu stai liniștit, că eu rezolv problema. Și el n-avea nici o personalitate, nici o putere să se impună. Și astfel s-a vândut pe el, a vândut toată țara, au rămas doar câțiva. Vedeți, nu vă lăsați influențați să faceți rău. Fiți tari. Nu toți sunt la fel de vulnerabili. Sunt unii care sunt foarte independenți
și au un spirit de a conduce ei și nu se lasă duși de alții. Pentru ăștia va avea diavolul alt leac să le dea direct lor ideea. Dar dacă ești unul bun să se condezi, să te duci după altul, să ai spiritul de turmă, atunci te duce diavolul prin alții. Și cea de-a doua idee de încheiere, în vremea oamenilor răi, oamenii buni o duc greu, dar trebuie să reziste. 7.000 nu m-a mai rămas seseră. Nici ei nu știau unii de alții pe unde ori mai fi. Poate nici cei 50 dintr-o peșteră nu știau de alți 50 din altă peșteră. Însă totuși Domnul și-a păstrat, spune aici în capitolul 19 cu 10. Iată ce zice un om bun în vremea acestor oameni răi. Am fost plin de râvnă pentru Domnul Dumnezeul oștilor, căci copiii tăi au părăsit legământul tău, au sfărâmat altarele tale, au și cu sabia pe prorocii tăi, am rămas numai eu singur și caută să-mi ia viață. Că dacă i-ar lăsa în pace, iarăi pe cei buni, ar mai fi ceva. Dar cei răi nu te lasă în pace, că diavolul din ei nu te poate suporta. Și totuși Domnul îi spune, și rămân aceasta ca un sfat pentru cei buni, de la versetul 14. El din nou reia și apoi Domnul, versetul 15, du-te, întoarce-te pe drumul tău prin pustie până la Damasc și când vei ajunge să unși pe Hazael ca împărat al Siriei, să unși și pe Iehu fiului Nimși ca împărat al lui Israel și să unși pe Elisei fiului Șafat din Abel Mehola ca proroc în locul tău. Și se va întâmpla că pe cel ce va scăpa de sabia lui Hazael îl va omorui Iehu și pe cel ce va scăpa de sabia lui Iehu îl va omorui Elisei. Dar voi lăsa în Israel 7.000 de bărbați și anume pe toți ce nu și-au plecat genunchii înaintea lui Baal și a căror gură nu l-a sărutat. Să rămână numărul acesta de 7.000 ca un număr simbolic în care să intre toți care iubesc pe Domnul și vor să rămână buni, un bun relativ. Spunea Domnul Iisus că singurul care este bun este Dumnezeu Tatăl, numele Lui fie binecuvântat. Să ne rugăm pentru cei buni, Domnul să-i păzească și să-i păstreze. Să le pregătească Domnul pâinea și apa. Uneori cei buni au probleme chiar în a trăi material. Sunt unii buni care sunt dați afară de la servici de cei răi. Și cei răi nu fac parte la masa lor celor buni, dar la cei buni le face parte Dumnezeu. Că ei se roagă, Doamne, dă-ne pâinea în fiecare zi. Să ne rugăm că Domnul să-i sprijinească să nu-și păteze credința. Și în același timp, când este cazul, să se ridice în fața celor răi și să le spună. Să le dea Dumnezeu puterea să poată afirma binele și să se lupte ca Dumnezeu să fie cunoscut. Iar cât pentru cei răi, să ne rugăm și pentru ei, ca din unii răi Dumnezeu să facă bun, până nu vine o sândă peste ei, Dumnezeu să-i schimbe. Amin. Ați ascultat un mesaj prezentat de pastorul Iosif Anca.